Un meci dificil cu Petrolul, 3 puncte v-ar ajuta să vă îndepărtați de zona amenințătoare a clasamentului? Da, cu siguranță ne gândim doar la cele 3 puncte. De asta ne antrenăm zi de zi, încercăm să muncim mult mai mult și să fim atenți la fiecare detaliu și doar la asta ne stă capul, la cele 3 puncte. Sunt 7 meciuri, dacă nu înșel, fără victorie, se simte? Da, din păcate și noi știm asta, se simte normal că nu știm să ne mai bucurăm, dar de asta v-am spus, muncim mult mai mult, în fiecare zi suntem conectați la antrenament și ne gândim doar la victorie. Dacă la capitolul efort se pot reproșa multe, îți lipsesc reușitele, mă refer la pase decisive, goluri, ai nevoie de asta să te descătușezi puțin? Da, fiecare jucător are nevoie de reușite. Pe sfârșit de an am avut câteva reușite și mă bucur pe această cale, dar e un nou an acum și pentru asta muncesc, să-mi ajute echipa cât mai mult cu pase de gol și goluri. Ce crezi că lipsește echipei acum față de, să spunem, perioadele trecute când se juca fotbalul la frumos? Păi, în primul rând, cred că ne lipsesc golurile. Asta se vede și la golaveraj. Și să fim atenți și pe faza defensivă și pe faza ofensivă. Trebuie să fim atenți până se termină meciul, pentru că am luat foarte multe goluri pe final de meci. La voi ăștia mai tineri se simte presiunea asta a lipsei rezultatelor și a poziției clasament? Nu neapărat că se simte o presiune, dar suntem conștienți și noi, chiar dacă suntem tineri, suntem conștienți că nu suntem unde ne dorim. În casa asta suntem obișnuiți doar să câștigăm, să fim acolo sus, de la junior și până la echipa mare mereu a fost așa și tot noi trebuie să scoatem împreună cu cei mai experimentați, să fim toți împreună cu stafful și cu suporterii și să scoatem, să ajungem tot acolo sus.